Bună, astăzi facem review-ul unei launcher. Se numește Nova Launcher, îl găsiți pe Google Play sau vechiul Android Market. Se face prin apăsarea butonului Home. Aveți aici lansatorul pe care le-ați avut, cel vechi, și Nova Launcher. A să bifez Nova Launcher numai o dată și aceasta este interfața. Se poate personaliza, eu am vrut să am ca și o linie. Nu vine cu niciun widget în plus. Arată foarte frumos. Vechiul meu launcher era cam așa. Foarte primitiv, după mine a spune. M-am obișnuit cu Nova Launcher, este foarte bun, să știți, vi-l recomand cu toată încrederea. Uitați ce nu mi-a plăcut la el, scenele de negru, eu aș fi vrut să văd și pozele. Și cam atât. Până data viitoare, la revedere!